O ediție specială a emisiunii Cafeaua de sâmbătă. Ne aflăm la Alpha Cube, pentru că fondurile nerambursabile europene reprezintă o oportunitate pentru antreprenori și companiile din România. Am ales Alpha Cube Consulting pentru a obține informațiile de rigoare. Demersul în accesarea fondurilor și a finanțărilor nu este întotdeauna simplu. Așadar, pentru a afla cum putem beneficia de pe urma acestor fonduri, stăm de vorbă cu Alina Firuț, este consultant. Doamna Firuț aveți o experiență de peste 13 ani în scrierea și implementarea de proiecte finanțate din bani europeni. Cum poate un antreprenor să-și maximizeze șansele de câștig cu ajutorul experților în domeniu? Vreau să prezint pe scurt ce înseamnă Alpha Cube pentru noi, ce însemnăm noi ca echipă și care sunt cumva rezultatele pentru a înțelege pentru ce servicii ne adresăm. Alpha Cube înseamnă o echipă cu experți de minim 8 ani de zile, 8 ani care au expertiză atât pe IMM-uri cât și pe zona de public. Sunt IMM-uri în cărora le-am atras fonduri europene și nu ne-am oprit la primul proiect. Ca atare, proiectele au fost duse bine, au fost bine duse la capăt și ca atare au rezultat și altele. Sunt peste 50 de clienți în perioada în care noi activăm, clienți mulțumiți care au generat mai departe recomandări. Mă întrebați de care este succesul lor, trebuie să fie atenți la cum își aleg consultantul, cum își prelucrează proiectul și, bineînțeles, la condițiile de eligibilitate. Sunt clienți care poate își definesc bine proiectul și cu toate astea echipa care îl însoțește nu e suficient de pregătită. Am asistat zilele acestea și cred că și dumneavoastră, împreună cu ceilalți colegi, ați participat la întâlnirile pe care agențiile de dezvoltare regională au început să le facă cu mediul de afaceri sau cu unitățile administrativ-teritoriale. Vor veni, doamna Firuț, foarte mulți bani. Poate cei care ne urmăresc acum și care au accesat fonduri europene, chiar clienții noastre spun nume, dar știm jocul, să zicem, în ghilimele. Totuși, există probabil în fiecare proiect, în fiecare exercițiu financiar, o chichiță, există un altceva și ca atare trebuie să vă pregătiți beneficiarii. Le spuneți clar în față, în condițiile în care aceștia nu au șanse să obțină punctaj maxim? Da, am participat și noi la ședința de la ADR, am avut o listă lungă de întrebări pentru că vrem să ne fie clar toate aspectele ghidului. Ca atare, nu vrem să vindem iluzii, vă pregătim un proiect când în fapt el este necâștigător. Ne stabilim un target de calitate și sub acel target, adică un punctaj, nu dorim să preluăm proiecte decât cu asumarea lor expresă. Adică, probabil, costurile de consultanță vor fi majorate tocmai pentru a ne da seama că vrea să-și asume aceste riscuri. Deci nu scriem proiecte dacă nu le simțim câștigătoare și nu le vedem ca un punctaj bun. Așa ni s-a întâmplat și astă vară, când am depus pe programul competitivitate. Noi ne-am asumat că vom lua proiecte peste 85 de puncte. Ca atare, astăzi, toate proiectele depuse de noi sunt finanțate, toate, 100%. Este normal că aceste succese pe care dumneavoastră le aveți împreună cu echipa și cu beneficiarii aduc sau atrag după sine alte proiecte câștigate. Se ține cont de acest aspect, fie că este vorba de un beneficiar, fie că este vorba de o firmă de consultanță? Păi, beneficiarul are de câștigat faptul că în mod repetativ aplică și câștigă, pentru că sunt anumite programe care punctează suplimentar, deci îi cresc șansele, iar cât despre firma de consultanță, recomandările de la un client mulțumit vin de la sine. Ca atare, pe zona de Olt, în perioada anului trecut, au fost recomandări venite în lanț și ca atare, în zona de Olt, sunt mult mai mulți beneficiari care în momentul ăsta au achiziții în implementare, își solicită de conturile, față de, probabil, zona Craiova, unde au fost mai reticenți și nu a mers și nu au venit către firmele de consultanță. Acum nu știu dacă
au mers către alți colegi de dumneavoastră sau nu, deși să știți că discutam chiar zilele trecute într-o conferință de presă cu directorul general al Agenției de Dezvoltare Regională și ne spunea nouă ziariștilor că există încă primari și echipe din unitățile administrativ-teritoriale care nu știu ce fel de proiecte pot să acceseze, nu știu ce fel de proiecte sunt eligibile. Acesta este motivul pentru care ne întâlnim cu dumneavoastră. Sunt foarte mulți bani care vor veni, sunt multe firme de consultanță, dar, așa cum spuneați, alegeți proiectele câștigătoare. Deci mergeți pe mâna care câștigă tot. Da? Vrem să prezentăm beneficiarilor sau potențialilor beneficiari firme de consultanță serioase. Și noi vă considerăm pe dumneavoastră o firmă serioasă. Ca atare, spuneți-ne care sunt cele mai importante programe din care se pot obține finanțări pentru exercițiul financiar 2021-2027. Suntem la început de perioadă programatică. Asta înseamnă că România așteaptă în următorii 4 ani aproximativ 300 de miliarde de euro care se destinează atât mediului privat cât și mediului public. Ele vor fi cumva defalcate pe obiectivul pe care Comisia Europeană ar trebui să-l atingă, respectiv folosirea panourilor fotovoltaice pentru producția de energie electrică, pentru IMM-uri îi sprijină pentru a deveni mai competitivi și, bineînțeles, pentru a-și extinde afacerea. Vine Tranziție Justă, un program nou pe care nu am avut de-a face cu el. Este un program de un apetit, îl simt în piață, foarte intens. Toți antreprenorii își pregătesc în momentul de față proiectele. Deci, luând-o puțin să enumerăm, sunt multe programe. Tranziție justă, program operațional, fondul de modernizare care vine exclusiv pentru montarea panourilor fotovoltaice. Sunt foarte multe. În funcție de necesitatea clientului, atunci identificăm sursa de finanțare și discutăm discutați concret cu ei, da? pe bilanțul și pe rezultatele. Sănătatea are de câștigat în acest exercițiu? Da, exact. În ambele programe pe care ni le anunță ADR Sud-Vest Oltenia, tocmai am fost și la întâlnire, sunt câteva domenii, coduri KN, destinate lor ca atare, clinicile, cabinetele stomatologice, sunt vizați pentru a face investiții la care ei vor participa cu 25%. Mai exact, echipamentele pe care le achiziționează vor avea un discount de 75%. Da? Pot inclusiv să-și facă atât construcția în sine, cabinetul, cât și dotarea. Sunt eligibile și noile construcții? Da. Super, noile construcții. Poate să fie dimensiunea și modul cum și le utilează. Acestea țin efectiv ca și copii de finanțare. Efectiv de necesitatea și de dorința dumnealui de a deveni mai complexă activitatea. Super, am înțeles. Deci vor fi bani pentru multe domenii. Totul este ca beneficiarii sau potențialii beneficiari să vină la dumneavoastră să discute direct, doamna Firuț, pentru că sunt convinsă, nu este o discuție simplă, este o discuție în care se pun pe masă niște date contabile, se cer niște referințe vis-a-vis de companie, cred că se pune un mare accent pe ceea ce înseamnă locurile de muncă noi create, și ca atare punctajul îl stabiliți împreună cu potențialul sau viitorul beneficiar. Spuneți-ne, vă rog frumos, apropo de aceste programe de care vorbeam și de programul operațional regional și de tranziția justă, ce tipuri de cheltuieli, la ce tipuri de cheltuieli se pot folosi banii obținuți prin finanțări nerambursabile și dacă există restricții? Cum spuneam și mai devreme, sunt cheltuielile pentru echipamente, cheltuieli pentru construcție, cheltuieli pentru consultanță. Iată, n-au de ce să fie reticenți, tocmai pentru că consultanța li se decontează. Da? Deci nu este o cheltuială suplimentară la care să fie reticenți. Sunt cheltuielile de informare și publicitate, deci ca atare ei vor avea și vizibilitate a proiectului și a activității pe care o vor desfășura. Sunt, bineînțeles, și cheltuieli neeligibile, adică limitative, cum ar fi, de exemplu, mijloacele de transport sau echipamente luate prin leasing. Fiecare program este particular și vom urmări atât grila cât și criteriile de eligibilitate.
astfel încât să le îndeplinim întru totul. Există niște pași prin care trebuie să treacă această companie care vrea să acceseze fonduri? Da, noi sfătuim în felul următor să ne transmită bilanțul pe e-mail, astfel îi se analizează situația financiară de la anul 2022. Atunci ne vom da seama, în funcție de ceea ce își asumă beneficiarul, gen crearea de noi locuri de muncă, montarea de panouri fotovoltaice. Deci în funcție de asumare și în funcție de situația financiară se stabilește punctajul. Se pregătește ulterior bugetul proiectului, adică necesitățile dumnealui. Bineînțeles, va trebui să cerceteze piața, să-și vadă care sunt prețurile actuale, ca ulterior la achiziție să nu ne trezim cu surprize că nu se mai găsește pe piață un produs la acea valoare. Am avut situația unui mare constructor din Craiova, care, la momentul la care am scris proiectul, își dorea o macara de 40 de tone, deci un utilaj foarte mare și scump. Iar la momentul la care am implementat, macaraua s-a scumpit cu aproximativ 20%. Foarte mult. Exact, majorare pe care a trebuit să o suporte din buzunar. Deci, ca atare, cercetarea de la începutul proiectului o consider foarte importantă și să încercăm să o preîntâmpinăm, mai ales că vedem care este inflația, modul cum se majorează acest situațiile pe piață, da, Da, încercăm să preîntâmpinăm tot felul de situații pe care deja le-am mai găsit la alți clienți. Din experiențele anterioare, exact, nu? Le spuneți exact. Viitorilor beneficiari ce probleme pot apărea pe parcurs. Acestea există greșeli pe care le fac companiile? Cred că există greșeli cumva pe care să ni le asumăm, da? Le fac companiile împreună cu consultantul. Poate lipsa de comunicare, poate, nu știu, la un moment dat, gen în lansarea unei achiziții, da? Dacă termenele nu sunt respectate, vor fi repercusiuni de ambele părți. Ca atare, de asta punem accent pe rigurozitate, pe expertiza consultantului, pentru că el poate să-l tragă de mânecă și să evite orice astfel de probleme. Am avut probleme și noi de-a lungul timpului în diverse spețe și ca atare așa nu vrem să le mai repetăm și sunt bune practici. Exemplele de bune practici, exact, da. Sunt bune practici și le ținem mereu ca și o grilă de verificare. Cum verificăm proiectul, dacă îndeplinește toate, și de acelea ne ferim. Înțeles. Și trebuie practic să nu ne grăbim, să citim cu atenție și ghidurile, că sunt probabil companii care au echipe, oameni speciali care citesc aceste ghiduri și care își doresc foarte tare să... Așa ar trebui, să aibă departamente care se dedică. Dacă sunt companii mari, probabil au, dar dacă sunt întreprinderi mici și mijlocii cu 5-6 angajați, e mai complicat. Cu ce ne ajută pe noi cei care dorim să accesăm fonduri europene echipa Alpha Cube? Echipa, după cum spuneam și la început, este formată din experți cu minim 8 ani de experiență. Ca atare, împreună putem să asigurăm o gamă mai mare, un pachet mai mare de servicii. Ca atare, le oferim scrierea și depunerea proiectului, le oferim asistență la clarificări și la implementarea proiectului, achizițiile se fac alături de noi, inclusiv auditul financiar. Deci, ca atare, venim cu un pachet complex, astfel încât clientul să găsească toate serviciile de care are nevoie pentru un astfel de proiect bine dus la capăt. În imediată apropiere sunt și colaboratori cu care de-a lungul timpului am mai lucrat și ca atare ei ne pot asigura inclusiv echipamente și alte servicii conexe de care proiectul are nevoie să se ducă. Doamna Viruț, pe scurt, concluzionând, pentru că este nevoie de o informație concisă și care să ajungă la toate tipurile de beneficiari, fie că sunt întreprinderi mici și mijlocii, companii medii, companii mari sau unități administrativ-teritoriale. Ce trebuie să știm pentru următoarea perioadă vis-a-vis de accesarea fondurilor europene? Multă mobilizare, da. Ăsta este cuvântul principal, mobilizare, pentru că trimestrul următor va fi un trimestru de foc. Zic de foc pentru că ne așteaptă un val mare de apeluri lansate. Apelurile lansate înseamnă implicit și programe, proiecte bine pregătite.
definirea imediată a bugetelor și a ideii de afacere și aplicarea în termenul respectiv. Orice proiect depus după acel termen este un proiect compromis. Deci, ca atare, toți care își doresc au șansa pe care România, să știți că nu a mai avut-o. Eu am experiență de 12 ani în fondurile europene, iar un așa calup de proiecte, de programe, nu a avut niciodată. Și trebuie să beneficiem de ele. Adresabilitatea este atât în mediul privat cât și în unități administrativ-teritoriale? Absolut. Valul care în momentul ăsta este cunoscut de majoritatea, de exemplu, primarilor, este fondul de modernizare prin care aceștia pot să-și monteze capacități de energie regenerabilă, respectiv de panouri fotovoltaice, iar UAT-ul și unitățile din subordine să devină total independente. Deci, ca atare, toate aceste cheltuieli sunt subvenționate 100% de către stat. Deci primarul doar trebuie să-și dorească să se mobilizeze, pentru că surse există, suntem alături de ei. În perioada aceste 2 săptămâni, de exemplu, am făcut vizite la fața locului împreună cu ingineri de specialitate care au constatat care este situația actuală, adică consumuri, facturi, cum este localizat terenul pe care vor să-și amplaseze, puterea punctului trafo. Deci se fac absolut toate analizele necesare să pornim la să pornim la un drum pregătit. Unde vă găsesc beneficiarii? Suntem în Craiova, momentan suntem în Craiova, pentru că dorim să ne extindem. Avem în momentul acesta invitația de a merge și către Slatina cu un birou fix și colegi care să fie prezenți. Momentan suntem în Craiova, pe strada Caracal 107. Suntem în clădire cu ISCTR-ul, că acesta cred că este reperul, da? Tuturor le spunem că avem parcare, deci nu căutați loc de parcare. Sigur, pentru că o discuție cu un consultant nu durează 5 minute. Și nici nu-i las să plece, pentru că dacă la ADR am mers cu o listă de întrebări, este clar că și aici mă întind cu întrebările, vreau să le cunosc activitatea, vreau să le cunosc care li sunt ideile de afaceri, tocmai pentru a ne plia pe nevoile. Și încă o întrebare pe care am omis-o, există pe viitor șanse și pentru startup-uri, pentru firme noi înființate? Ar fi greu să previzionăm lucrul acesta și vă spun 2 elemente. Ultimul apel pe care România l-a lansat a fost în vara anului trecut și momentan sunt încă proiecte în evaluare sau în contractare. Lansarea unui alt apel înseamnă să treacă timp pentru pregătirea unui ghid specific. Anul acesta nu vom avea. Deci anul acesta nu dați speranța. Poate în condiții extraordinare în care se constată că nu au fost atâtea proiecte eligibile, contractate, să se mai lanseze un apel pe repede înainte. Dar un apel a se deschide, tocmai pentru că, vedeți, am menționat că suntem în perioada programatică 2021-2027 și iată-ne, noi suntem în 2023. Tocmai pentru că primii 2 ani sunt de pregătire a ghidurilor, ghidurile se lansează în consultare, iar societatea civilă poate să vină cu propuneri, cu amendamente, cu petiții, astfel încât să se schimbe în bine. Referitor la petiții, vreau să menționez că Alpha Cube Consulting este membra patronatului societăților în construcții. Întâlnirea noastră a fost anul trecut, în momentul în care i-am apreciat că au depus și ei la rândul lor, deci organism de reprezentativitate a societăților de construcții, au depus propuneri să îmbunătățească grila și să-i favorizeze. Și ca atare am apreciat mult lucrul acesta, pentru că de obicei nu s-au putut schimba grilele și iată că au participat foarte mulți. Pe 28 la orele 12 a fost start de punere proiecte, pentru că Agenția de Dezvoltare Regională Sud-Est a fost prima care a demarat, să zicem, depunerile pentru cereri. Ați depus? Ați avut o cerere? Încă nu am aplicat. Da. Cele pe care le pregătim sunt la momentul acesta în stadiu de lucru.
Vreau să spun că ne dorim să ne selectăm câteva apeluri pe care să le pregătim și să le abordăm în integralitate. Nu vrem să depunem proiecte repede și la un nivel la care ar putea să facă un începător sau cel care ar putea să facă un consultant care depune doar start-up-uri. Cererile se pot depune pe perioada de 6 luni, deci mai aveți... Absolut. Momentan, interesul nostru este, pentru că asta vedem din piață, pentru tranziție justă, programul POR, fondul de modernizare. Astea sunt cele 3 direcții pe care Alpha Cube vrea să le abordeze într-un mod profesionist. Mulțumim și succes! Mulțumesc frumos și vă așteptăm!